got summer on my mind. Nowhere else, no Lord, take me downtown to you. People show me love, but I can't take it. What I said was true, real pain can't fake it. Still they wanna be with me, still they wanna leave with me, still they wanna feel like me, still I can't believe it's me. Time you spend with me, I spend mine on being free. On a flight to NYC, I see you in the sea. I wonder why you need to lie. When you see me cry, when you see me shy, when you see me high, when you see me die. Where we from, you don't know. You will know where we will go. If he could ride the way you do, I'd take him back to my place. I know if he could act more like a fool, I'd take him back to my bed. I know I'd let him lead me and he will love it. No losers in this game, he plays, I play it and he read the way you do and that right won't be over. The only thing it takes is you to coming over. Coming over, coming over, coming over, coming Hai că e activitate dacă e așa. Salut tot cu mare, salut Zedi. Da, mare, și-a fost prima, salut Georgel. Salut Chillman, hai pe camera. Aveți, acum începem custom-urile. M-a ajuns să fac și eu 300 de puncte. Ia uite-i mă băieți, hâți. Da, Marius, să te ajut să faci 300 de puncte. Hai la custom 2, imediat, salut Mr. Close Insane. Bună Maria, salut Zedi, te-am mai salutat odată, custom, da, custom. Custom, vă spunem numele. 3 Zedi Rohi, cine e bun, hâț. Așa, toată lumea o să vă dau pe Așa, bun, hâț. și o să rămân mai eu cu Rebelion. Hai că m-a pus răpământ să mergem. La persoane, mâine am examen de încălzire. Bravo, frate. Nu hâț, Salma Armelin. Care e opta de aici? Eu sau opta? Hai, salut. Salut. Ce sunt? Bine, tu? Hai, ce? Hai să băgăm așa. Băgăm solo de încălzire, nu? Bă, da, dă-i pe toți aici pe Discord. Spamează link-ul în chat. Ai spamat? Ce-ți fie? Spamează link-ul la Discord, să intre toți aici pe camera. Nu e ok. Mai fain. Salut, Atachi, am văzut ieri cu Robica în seama, pe platou, nu mai bagi numai seama. Unde m-ați văzut mă pe platou? Am fost pe platou, da, dar nu m-am văzut. Da, știu că am fost pe platou, dar n-am văzut pe nimeni. Cod de THH 135, parcă. Solo? Da. Ok. Bă, nu da start, intru acum pe forum. Dăm permisiunea să...
Îl spam mai mă. Dăm permisiunea la cod custom acolo. O intra lumea pe Discord? Sal Popica. Nu știu. Tu dăm permisiunea la cod custom acolo. Cum am? Să fac acum o rol. Hai că-i făcut. Eram nedumerit pentru că trebuia să plec undeva hâț și am auzit ceva hâț, că s-a întâmplat pe palatou, dar a venit smurdul. Nu știu ce am genul. I s-a lovit unul la cap sau nu știu. Hai că ai. Intre totul. Eu sunt spuc. Bă, e rebelion. Ah, ok, salut și O eu. să ne sponsorizeze ea și o să ne facem tricouri pentru echipă. Și îmi dai și mie, a? Da. Și prin ce mi-l trimiți? Ei, faci tu comanda acolo. Hai și o comandă. Și cine dă banii? O să le facem. Păi nu știu cât costă, asta vreau să văd. Hai că n-am o persoană dacă e pe live ce-mi place, nu mai pot. Dacă ți erau înainte. Hai că suntem măcar aici. Eu sunt. Care eu sunt, mă, că nu mi se deloc să spamați. Eu sunt. Nu știu ce vedeți voi pe acolo, de bine. Hai că nici n-am două persoane pe live și înscrie o persoană. Dacă te omor, sunt bun. Dacă zici tu, vrei spam? Ce mă, George? Ce? Nimic. Hai bă, veniți toți. E un chin să mă uit la live, mamă! A dat Zedi, băie, de echipă, bă. Știți, bă, George, știi că tu ai inventat echipa asta KEN, nu? Ce? KEN, tu ai inventat-o, nu? KEN. Da. Nu, Am zis- avea altă echipă, numele și În fine. Îmi zis un băiat că e un chin să se uite pe live. Bro, eu nu vin la casă, mă duc la grătar. Mamă. Bă, nebunule, intră Pe pe mine nu mă Discord lași. că facem custom. Asta e că ești. Așteaptă acolo să dea codul. Bă, dar de ce scrie doar o persoană? Trebuie să mai multe. Hai. Care-i codul și la ce mod? THH135 mod solo. Acum aștept. Hai cu win-ul meu. Nu se pune uneori, băieți. Nu scot la nimeni motul. Hai că am băgat. Așteaptă. Mai ești cum? Ok, Cimen. Mamă, ce m-am jucat 5M acum. Ce? Pe ce server? Pe Crown. Mă, cac, eu server. Să mor, tu nu-ți place Crown-ul? Ma, e clar. Am zis că acum să iau. Da, Zentrix îți place, a? Am bani. Eu n-am, că eu am fost admin. Bă, dați-mi voi la toți prietenii, ne strângem mulți aici. Spune Georgel că n-a timp să mă bag pe contul principal, ok. Salut, Storm. Chillman, adică Spook, n-are voie să se bage. Nu poate să se bage pe contul principal, că n-are timp. Da, ok. O zi să te apuci pe Rage. Doamne, să vă arăt rebelion pe shop pentru viață mai bună și noroc pe viață, adevărat. Bă, băieți, chiar așa, care sunt aici pe live și pe Discord, băgați codul, nu se bară jos rebelion pe shop, bro. Doar care vreți. Mersi mult. Nu se bară jos rebelion. King George spune lui Rebelion să se avoce de platforma Rage MP, unde se pot juca până la 1000 de oameni cu chestii șmechere, mai șmechere dacă facem. Am auzit și eu de Rage MP. Și că e mișto. Nu e chiar ce.
Am făcut eu un meme cu codul tău. Mișto. Hai, mai intră persoane. Numai 6. Hai, așteaptă să Dă-i anmutul, nebun. nu-i dau. Nu dau la nimic. Intru vaina asta. Hai că nici nu pot să șterg serverul dacă e, dar nu-l șterg. Ce server? Asta de Discord. Bune? Da, pot, dar nu șterg, sacal. Salut, Robert. Salut, Ianis. Please start. Mai așteptăm puțin, mă, ca să intre mai mulți. Hai, intrați. Mai intră care e mai devenit. Cum fac să am moderator? Moderatorul primește ori pe activitate pe 4-5 live-uri să fie mereu activ, ori dacă nu, un euro pe PayPal. Direct tilted, dacă suntem peste 10, vedem. Dacă suntem sub 10 tilted, dacă peste unii tilted, unii salti, vedem. Eu sunt activ, da, Chillman, dar nu prea mereu. E gen să fie activ pe tot live-ul. Pe tot parcursul live-ului. Da, Storm. Hai că intru și eu să-mi dai și mie. Dai? Dar pe activitate. Mă, că o să fiu activ. Bagă mod. Stormule, ne-o cunoaște noi de mult, bă, da. De 2 ori a intrat pe live-urile mele în total, cred. Pe chat așa. Bă, dar zile, bă, la toți intri și pe Discord. Da, chiar așa, am intrat și pe Discord, că v-am mai dat Discord-ul. Să stăm toți aici pe cameră. Dar că suntem 8 și în joc suntem 6, ce naiba, sau 11. Hai, bă, uite că am scris Bă, ceva bagă pe chat. Florin Salam. Camera ta. Nu scris aici pe chat. Am scris pe chat. Ba nu. Mie, mă. Ah. Nu-ți dau mod. De ce? La activitate. Mă. Da. A? Aici nu-i popile. Bă, da. Hai, like acolo, băieți, facem și noi 20 de like-uri. Hai să vedem, putem face 20 de like-uri. Hai, mă, dăm start. Vede. Hai, bă, nu mai ieși. Cât suntem? Oh. Cât suntem? 5. Oh, 6. da. Băi, știi că eu am serverul ăla de custom, intre pe ăla cu toți subs. Toți paradis. Nu știu, bro. Stai că vedem după. Hai, toți paradis. Hai. Toți paradis. Dacă vrei. Bă, eu intru, cine vrea intră, intră, dacă nu. Vedeți că nu mă căzi astăzi deloc și că mai FFM toată ziua. Adică hâți John. Iată ce mă, că mă activez, fiți atenți aici, auzi. Maria, pentru tine, că asta atunci să o bag, melodia. Ia auzi, stai. Așa, gata, bun. Bă, dacă facem un meci în care suntem 20, câștigătorul ia un gift la 500 de la mine. Dă-mă mai tare, nu dau-mă mai tare, n-aud eu jocul după. Ai auzit? Ce? Dau un gift de 500 la când vom fi peste 20 de oameni în meci. Ia uzi, când vom fi peste 20 de oameni în meci, dă el un gift la 200 V-Bucks. 800 sau 200? E 800 de mine. N-am. Hai mă, ca contra ca, hai. Ia uite.
Bă, vină mă înapoi, nu fugi. Nu, că spareză, că se vede că am jucat. Bă! Coaie. Am lag și nu jucai toată ziua deloc. Și o să-mi trăiesc viața de plin. Ce să fac că stai talentul meu și așa va fi mereu, mereu. De la nimic n-o să mă abțin. Și o să-mi trăiesc viața de plin. Ce să fac că stai talentul meu așa o să fiu mereu, mereu. Salut, Dragoș. Nu intru mă la tine în party. Nu vezi că fac customeri. De 2 următorul. A, bro, dar ce faci la două? Că suntem puțini. Cine, mă? Facem solo până mai întâi. Da, chiar așa, când o fi peste 10, atunci băgăm de 2. Bine pe manele. Bai mai bag, stai că nu s-a terminat aici. Hai tu pe Discord, Cât e eu live-ul? joc după PS4 și rup tot. A, stai că mai intre de la noi din echipă acum, băieți. Hai pe Soviet Robi, ce nu facem timp, știu tu Băi, cum joc Rebelion eu. mai intră acum din echipă, băieți. Viața mea, ce A, vă frumos. dau ăla în paradis măcar? Ia să vedem ce știu eu pe aici. Bă, cine nu e în paradis? Aaa, Sherry, care o știi pe asta? Îți iauzi. Băi, Rebelion, toți sunt în paradis măcar? Păi sunt 2, mai e unul în afară de tine. Păi nu văd pe nimeni. Atunci omoară-te ca să vezi unde e. Hai câștigași meciul dacă el nu e în paradis. Hai mă, te omori. Lasă-mă, mă, fac ei. Poate vezi că stă cheie în puțin cu asta. Oh, păi nu o să stai să-l cauți tot anul, nu? A, vin. Hai, omoară-te. Ia uite omul meu unde era. Unde? Ia uite. Bă, ce căutai, bă, acolo? Bravo, ai luat pin. Ești bun. Foarte. Îl prindeam, îl omorăm cu poziția asta. Bă, dacă facem acum 20 de like-uri, bă. Deci dacă facem acum 20 de like-uri, încă 4 like-uri. Bag ce melodie vreți voi. Pe primul pe care îl văd pe chat, care zice melodia asta după ce facem 20 de like-uri, gata. Bag ce melodie vreți. Dai cu 20. Drobeta. Stai vreau să facem 20 de like-uri și atunci, după ce facem 20 de like-uri, trebuie să scrieți. Codul e același, mă, și băgăm tot solo. Același solo, deci dați doar un play. Bag o nea, drobeta. Stai așa, la 20 de like-uri bag. Încă 2 like-uri. Așa, acum vreau să dau mesaj lui Vinor. Care e codul? THH135. Bă, n-am apă, ești prost? Ia bă, da. Încă un like și facem 20. Ha, mă, cu bagaj.
vedem unde sărim. Hai că 140 de oameni dacă. Hai bă, că suntem obi de sport, dacă intrăm 100 și mai intră de la el măcar 2, e ok. O să mai fac eu avere, că beau toată ziua bere. Zi-mă ce? O să mai când stau bine samurat. Drobeta, turnul Severin. Aici orașul de șmechire plin. Pișnițarii, pandi, carțute de panacotari. Băgăm și Zezea, băgăm și piratul. Schimbă marca, hai cu duma, cu manglara. Să-ți dau fata, hai frățică, hai la mine. Dăm ready la 3 minute fix, da? La 3 fix. Băgăm și Zeze instrumentalul. Salut, salut, Uzi. Deci tu acolo un like dacă tot intrași și hâți. Că și eu dau like mereu la tine, nebunule. Așa intrați, frate. Același cod, tot sună. Dăm piratul. Ia uzi. Asta îmi place și mie. A intrat X-Breaker la mine la live. Hai că intru. Ia uzi. Rapa dunga dunga, la pirato e bunga. Eu spiratul din Taifun, opai de lele, opai de lele la. Rapa dunga dunga da. Unde joc eu ia să fum, opai de lele, opai de lele. Rapa dunga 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 da. Rapa dunga dunga, la piratul e bunga. N-are frică de Taifun. Rapa dunga dunga, la piratul e bunga. Fică șmecher și nebun. Dacă suntem 9. Hai, hai shifty toți, că locația e mică și e ok. Bă, mai bine tilte, că Shifty ne omorâm din prima. Păi asta vreau, că gen în tilted stăm iar jumătate. Uite, dacă ne uităm să suntem de aici, o jucăm în gen așteptat Mă, da, da. Hai, unde ai zis tu? I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the boost. Shifty toată lumea, mă. Riding on. Shifty toți. Nebunul nu merge. Merge. Apenas me desperté y al mirarte recordé que ya todo lo encontré en tu mano. Se numește melodia asta, bă, că știu, dar... Bă, se numește Calma, mă, nu tu-mi zisăși. Vamos pa la playa, pa curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla. Todo en el Caribe, viendo tu cintura. Moară danță. Le coquetea, tú eres un cabullo, me gusta. Lento y contento. De cât timp face tot? De 15.000 de ani. Cât? 15.000 de ani. Nu mă zic pe bune, de cât timp? Mamă, ce-a cu ținta azi, mă? De 2 ani, mă. Și am canalul ăsta din 2014, cred. Nu prea aud o melodie. Ia stai, mă, așa. Bagă con calma. Imediat mă băgăm și con calma. Așa, ca să fac și eu niște kill-uri, vedeți că nu prea aud deloc și mi se caduce mouse-ul pe stânga și pe dreapta.
Bă, da, tu ești retardat. Care e ăla cu minigunul? Lasă-mă că e Dragoș, nu e retardat băiatul. Cum că e retardat? Am zis că e retardat. Bă, vină bă cu aia înapoi. Bă, ăla cu bila, bă. Mai eu oricum sunt începător că am jucat toată ziua. Bravo, băi, cu minigunul, mătii. Foarte bun. Foarte bun, dar nu mai spama. Oh. Bravo, bă, Viner. Scuze, nu aveam armaie, bro, ce contează? Oricum eu sunt începător că am jucat toată ziua. Asta e primul Da? meci pe ziua de azi, al doilea. Că a fost și ăla de început. Bravo. Joci ca asta, îmi poți juca? Da, poți juca. Hai, Mersi ce mult mai- pentru abonare ZZ Gaming. Cu plăcere. Cine tu? Hai că meciul viitor, dacă suntem mai mulți, o jucăm la final. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Băi, Rebelion. Melodia înaintea lui Calma. Stai că nu mai știu nici. Oh, păi nu mai știu care era, bă. E Bă, slab, vreți foarte. să Știu, că n-am mai fac jucat boost la toată ziua. serverul de Discord? Nu mai dă la. Ce mă? Băi, vrei să fac boost la serverul de Discord? Asta, mă? Ianis. Ce bus, mă? Ca să punem GIF. Nu înțeleg. Asta e bine și așa. Lasă așa. Se numește Old Town Road, bro. A, știu. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the Care boots fusuri? black to Aroa? match. Eu. Riding on Ai a dat horse, Aroa, mai face dracu în acum. I've been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. Hai, facem solo arena sau tot solo? Nu mă lăsa și pe mine să mă antrenez, bă, deloc, că oricum sunt începător. Ești Hai, very slab. tot solo, același Știu, cod, frate. ok? Că nu jucai deloc, nu, aia e. arena, că nu putem să stăm spectate. Hai să mergem unde vrem. Da, vedem câți ne strângem. Același cod? Bagă pe cimpoi de sandu ciorbă. Stai așa să se ducă asta și bag, bă. Deci solo arena, da. Băgăm următorul meci solo arena, apoi băgăm un duo, încă un două de duo după asta. Un duo arena. Bă, Ianis! Bro! Bă, ești prost? Da. Salut, bine, bine, nebun. Bă, ești prost? Ianis, ce mă? Păi da nici pe Raul, mă, lasă-l, că făcea Caterinca Raul, mă. Băi, Rebelion, dă-mi Că e cu mine în link-ul oraș, de la lasă-l. Discord. Dă-mi link-ul de la live ca să pun pe Discord. O, bă, și tu, că și tu mă disperi. Dacă nu mă aduci 100 de persoane, gata, mă las. Mie? Da. Dacă nu mi-aduci tu mie 100 de persoane, nu mai vorbesc cu tine, gata. Bă, ha, gata, mă las. L-am vrut Da. pe ăla care te-a făcut slab. Oricum, nu contează, mă lasă. Oricum nu te făcusem prost, așa e, vorbesc eu. Că hâți Da, pentru așa de ce. vorbește el, cu hâț, cu... Ești prost. Ești prost, gata, nu mai vorbește. Ești prost. Dați-mă un follow pe Instagram, care vrea. La Mariei. Ești E bine, prost, Raul da. ăsta face live de pe telefon. Lasă-l, mă, și ce ai cu el. Gata, mă, ești prost. Că ăștia de pe telefon cresc mai repede, părerea mea. Cei care fac de pe telefon. Ești prost.
Nu mai vorbesc cu tine, ești prost, gata. Nu se bagi rebelion pe shop să ai pus mare. Adevărat. Ți-am dat fală pe Insta. Salut, Ștefan. Băi, dați cu un like, facem și noi 30 de like-uri. La 30 de like-uri dau Star Match. Codul THH135. Joacă de pe PC și făcea live la monitor. Și ce mă, lasă-l, ce cu el. E cu mine din oraș, mă cunosc cu el, mă. El făcea Caterinca, mă. Ia să băgăm, mă, pe ce împoi hâț. Ia uzi, mă, ia. Da pe cimpoi, joacă fetele la noi. Da pe tobă și pe cimpoi, opa dele, da, au joacă fetele la noi. Opa dele, da, au și feciorii lângă ele. Opa dele, da, au să nu fie singurele. Opa dele, da, opa dele, da, dacă așa-i place l-am intrat. Da, bă, ești prost. Care mai pot de melodia asta? Băi, Rebelion, ești prost. Și tu, bă, ești foarte prost. Nu mai vorbesc. Hâț. Mama, asta e mișto? Nu, dă-mi înapoi. Mami. Asta, ia uzi, ia taci. Te așa cu bag. E bine că mi-a dat notificare. Hai că e bine dacă dai notificare. Hai, dăm start? Hai, că-s 4 minute deja, cât mai stăm? 8. Aia, pula. Hai mă, dă start. De seară mai faci? Nu, pentru că de seară mă bag pe 5M, fac acolo mafie, hâț, John. Băi, asta am răspunsul ăia de pe 5M? Nu, că n-am bani. Ce mă, îți faci sau nu? A? Bun, mă, 11. Hai, o jucăm cum vrem. Ne batem de la 4-a zonă. Bă, mă acceptarea ăștia la teste. Aveți la dispoziție 24 de ore pentru a susține testul cu mine sau cu un tester Yakuza. Hai că-l susțin de seară. Căcatul ăla mă piște. Intru eu acolo, mă bagă toată lumea. Da, mă, că am 100 de mesaje pe Discord să mă Răjan. Cât e, mă? 100 de mesaje. Unde mergem? Tilted. Ne batem, nu, ne batem cum vrem. În a 4-a zonă. La 4-a zonă. Facem la Băi, 4-a dacă zonă. îmi prind pe unul salti... Foto pe shop ca iubită faină. Ce, mă? Bă, dar mâine facem... Bă, tu înțelegi ceva, Gergele? Tu înțelegi ceva prin asta? Codul tău pe shop ca iubită faină. Codul tău pe shop te-ai blocat. Codul tău pe shop ca să ai iubită. Băgați codul nu se bară jos și rebelion dacă vreți să aveți o iubită, băieți. Și fetele de pe rap care sunt, dacă bagă codul nu se bară jos rebelion pe Fortnite, dacă au Fortnite, Păi tu ești au un iubit hâț mâine. Ce? Trebuie iubit, ești băi. Miei, te drag de ghi de aici. Uite, vrei tot să te oferi firea dracu. Hai că eu mă ofer. Gay. Îți fur contul cu custom și gata. Aha, până ajungi tu la el e securizat, frere. Da? E, cred că cel mai securizat cont în afară de al lui Ninja. Că ăla are 100.000 de skin-uri, da? Ce să-și faci? Ia zi, securitate. Wow. Securizat, prostule. Unde sunteți, băi? Unde te-ai dus? Asta, bă, ce s-a atât de prost, bă, îți dau stream, stai, mă iubit pe live. Dar nu ne batem până la 4-a zonă de aici. Ce e, mă, cu baba sclavelor? Aaaaam! Păi futu vă cur și încăcat, păi de ce n-ați venit când am tocat, măi? Păi de ce n-ați venit la liturghie? Păi să vezi părințele că a fost vijelie. Păi nu cumva vreți să jupoi o piele după coaie, să vă fac manta de ploaie? Îl prin pe rebelion, Sau să jupoi coaiele de piele, să vă fac o pincele. Doamne milu. Asta e bătaie de joc, mă. Bă, îmi fac și o cod pe shop, știi? Du-te, mă, cod tot după shop. Toane să bară și rebelion cel mai bun cod după shop. Nu, eu sunt punct fintil. Păi și eu voiam să-mi pun numele Rebelion pe shop.
Nu ne se bage serverul, dar dacă așa s-a pus că... Gen, dacă ai numele pe Fortnite și ăia îți bagă codul, îți bagă cu numele pe care l-ai pe Fortnite. Să mortu. Da. Hai, mi bagă King Georgian? Da. Bă, nu plac. Ba da, e bun să. Păi prostule, n-ai 1000 de abonați. Să mortu. N-ai. Să mortu. Trebuie să dai hâț. Mesaj șters de n-ai bot. Ce mă? Adevărat codul tău e șmec. Adevărat hâț, John. Cine nu bagă codul lui Șurubel, E bate la 4, da. Ce discuție, adevărat hâț, John. Tăcuși, mă? unde ești? În cură. A, da. Poftă bună. Nici nu mănânc, dar e ok. E ok, cel mai ok. Very ok. Very ok. Te rog cu pampul ăsta, nu te sparg, ești nebun, te fac hâț, John. Mă faci eu John. Hâț, John. Cât John? Hâț, John. Mă faci eu John. Nu. Bă, ajungi la workup cu mine? Sau ai Nu, am cu echipieri, cu începătorii nu joc, îmi pare rău. Ai, cred ce faci. Cine-i două tău? Marmelin și Wheezy. Mario ăla? Mario ăla? Nu, nu. Marmelin și Wheezy, mă. Bagă în clan. Ei, vrei tu să-i bagi în clan? Ce? Vrei tu să-i bagi în clan? Da. Îi bagi tu așa, fără teste, fără nimic? E, da, stai, stai. Bine, Marmelin practic nu e două meu mereu. Wheezy e două meu mereu. Și Gosu a fost. Bă, nu trage, mă, ho! Care trage, are bani. Ăsta să-mi spargă capul, atâta-i trebuie. Îi dau bani. Că dacă îi dau report player, știi că și-a bani, nu? O zi sau două. Că e ca să mă până la urmă. Eu nu bag babe pe la nevăsie hați. Me too, bro, me too. Dar dacă ești băiat, nu-ți gay. Un pic. Bă, pleacă-mă de aici. Tu ești, bă, de la site calm. Băi, care s-o bătă, băi, că mai sunt 9. Oam pe măsa lui Georgel în pat. Moooo! Bine o zis. Moooo! Dă-te că vreau să citești chat-ul, că se dă Georgele. Abi, ho, ce zici, mă, Bulangiule? În ce team ești acum? În 1, Kin. Gen, e Kin să stai în echipa asta, glumesc. Joci cu mine la workup? Joc doar cu Marmelin și cu Wheezy, scuze. Cine trage în rebelion o să-i curva, e clar. Uneori își ia bani instant. Da, uneori da. Bro! Vino aici, vino aici. Vino aici. Scuze, bro. La fiesta ai probleme. Ok, hai, băteți, o să intru și eu. Îmi dai și mie invite pe serverul de Discord al echipei, da. Mamă, intră Matei și Scher. Hai că mă mai joc. Dau doar de la custom. Și dă Georgel dacă vrea, dar vă și ia bani permanent. Ce cu mine? Nimic. Poate îmi dai report, te tai. Titai! Hei! Moldovean! Băi, te tai, băi, să Bă, moară. dar tu ești moldovean? Da, băi. Hai că poate l muream acum, bă. Hai să-i dau amicul. Bă, cât HP ai? Cât HP ai? Da, Matei și Scher.
Bă, dar nu vă bateți voi. La că... Bă, le mergi acum? Da, Nu seama cine e aici. Câți playeri mai sunt? 10. Oh! Câți mă mai sunt, câți player mai sunt? Băi. Unu 175. Bă, dar nu te bate, mă. Medkit aici, medkit aici, Dragoș. Jucați acum de Medkit 2. aici. Nu, de fără. Bă! La unul de 75. Uite medkit sus acolo. Bă, serios? Și vorbe... Zice el... ok. Care intră mă de cu zice ma. Ce? Ce zici? Hai două, mă, lasă. Hai, doamna. Are. Ce am să jucăm și pe asta? Băgați-mă pe 5v, mă, ce aveți? Două. Da. Foarte mult 5v. M-am mai jucat numai 5v dacă ar fi după mine. Că am chef așa de 5v. Eram full. Ah, ok. A, deci ai 75 shield. Ei, și eu am 80, e bine. Bă, după zona asta ne batem sau? Nu, mă încură. Ei, acum! Hai, taci. Când se încheie zona asta, fraiere. Fraiere. Fraiere ești tu. Fraiere eu. Fraiere, vezi? Spui că nu ești gay. Uite, Aha, dar nu mai pot. hai, mă, de aici, mă. Hai, mă, că n-ai. Uitați. Da, dracu, bai, dă-mi de două arena și aia e. Jucăm un meci două, bă, de casă și pane băgăm la arena. Dar nu vezi că sunt meci, mai stăm o oră după ei sau cum? Nu, că nu mai durează, mă, că se bată ăștia, mă. Ne batem, dar după zona asta ce se încheie. Băi, e al meu. Aaaa. Bate repede pe rebelion și după aia gata. Ia, mă. Îl bat repede pe șurubel. Să moară de foc. Să moară, să moară. Ha, mă, ne batem acum că se încheie asta, mă. Aroia ceagul. Ei spune că e gay, tu primesc cod. Hai că... Asta e cea mai mișto, cred. Ce melodie, ce melodie, mă? Rupe pasul, trag cu nasul, fraierii pasă de taxul, că mă duc la ea acasă. Șeful de față cu flaxul, fraierii pică în plasă. Rasa voastră este joasă, nu mai trebuie să-mi fac griji de competiția înaltă. Rupe pasul, trag cu nasul, fraierii pasă de taxul, că mă duc la ea acasă. Șeful de față 700 plus. fraierii pică în plasă. Rasa voastră 700 este plus. joasă, nu mai trebuie să-mi fac griji de competiția înaltă. Ce melodie era aia? Care, mă? Eu? Asta, mă? Sau... 300. Ce melodie? Asta, mă? E Mustang 2 asta. Sau de care zici? De asta? E Amsterdam. Mustang 2 și Amsterdam, caut așa. Băi, bună echipa asta, Ken. Da. Kin, e foarte prostă. Eu să recomand să-i trebuie, Matei. Am primit invitație în ea. Și eu la fel. Mi s-a spus că primesc... Mi s-a spus că primesc manager dacă intru în echipă. Ma. Băi, mi s-a spus că... Avem voi cu bile sau nu? Nu știu, ba da, ba da. Ești unul cu bila pe aici. Și ce? Da, eu o să mă duc în SQ. Te duci la prostul de Zandi, mă? La prostul de Zanti, mă duc. A, e tu ții cu el, a? Da? Hai să mână același box, băi. Nu, frate, nu mă știu cu el. Ai jucat cu el, am văzut, așa am văzut. Eu cu Andy Da. n-am jucat în viața mea. Ai, nu. Eu sunt la banul Andy. Nu e că nu... Te agitași? Paralel, Andy, cum ne batem. Da, Zandi, toată lumea a zis că e cel mai bun. Ne batem acum, mă, acum. Hai că e bun așa. Zandy nu e în SQ, bă. A fost. A fost. Bine punctat, a fost. Lampe energy, lampe lăptică, lampe silencer, am lampe Kenix. Pe silencer, răi. Nu mai am nevoie de nimic. Mă calific ăsta la oricap direct în Nexus mergem. Aoleu, îmi pare rău de ținta mea pe care o am pe sniper azi. Care se uită pe ăla să vadă. Da, Nexus.
Team Nexus și mergem la Envy. Normal. Mergem la... Bă, ne batem, nu? Da. Păi Ce, vezi ne așa. batem? Da. Te trec de chei. Stai să-mi schimb microfonul, stai 2 secunde că l-am pasat de căști. O, bro. Dacă nu ți mai tare, e degeaba, bă, dacă nu plânge degeaba. Dacă nu pleci, nu te... Coaie, îmi dă 200 în Bă, cap. bași tu acolo. Cadu, că eu dau Nu are ready cum și mă să duc dea până 200 din în cap, că nu mai există shotgun care dă 200. Bă, taci, mă, că eu glumeam Ăla, stai ca aici. player, taci ca player. Dați cam player. Pe acest canal voi posta gaming, mă joc Hordra și cu abonați. Bă, îl bat pe ăla, bă! De-am tăr. Rage, mai Bă, jucați? Georgele, Mai faci jucăm, mai YouTube? Nu. Păi de ce am eu grad de subscriber, frate? Că eu nici nu știu la cine să... Stai, nu, pe canalul tău mă referă la Team, Fortnite Team. Da. Custom. De ce am grad de Eu mai subscriber? sunt Pentru că eu nu sunt subscriber la tine. Nu contează, vei, poți să fii. Hai, Aro, îl bați pe striker. Vor pe Darius pe toți cu shotgun-ul ăla. Ia bă, care e mai bun, că-s curios. Bagați unul de 2, bă, după asta. Ce vă- Ai, să joci tu cu Matei, să berim carasul. Păi tu îl ești prostule, eu de câte ori spun că tu ești gay și tu nu vrei să-ți zici adevărul. Păi, ori ia Matei vinu, ori îl ia, să zicem, E rebelion? Aroa asta sau eu. Bine, Striker mă, nu știu. hai. Striker nu știu cum joacă. Sau striker îl ia. Bă, dar joc și eu fără live odată, să vedem care e bun, mă. Deci faci de 2 sau de solo? De squad. Hai 2. Da, facem de squad, 2 squaduri în tot... Nici eu. Bă, ne băgăm la contest sau ne jucăm la inimă? Ce e la contest? Thank you. Dacă explici ce e la contest, îți dau 10 euro. Ce e contest? Contest e atunci când dropați toți în același loc și vă bateți, luptați și vă bateți. Am foarte mult acceptabil. Din păcate n-ai definit prea bine, nici nu primești banii. Ia zi, definește tu contestul. Păi nu știu ce e. Glumesc, mă. Ești youtuber degeaba. Degeaba! Degeaba. Ia dă-mă, stai că intru pe canalul tău de YouTube. Am făcut 750 de win-uri azi. Mă doare la bască. Câte win-uri ai făcut într-o zi? 750 am acum. Nu, într-o zi prostule, ai făcut și el 2 win-uri, pe ziua asta ai făcut 750. Ai făcut 100 într-o zi? Poate eu. O, mă, că am glumit. Am 750, da. Păi și aveai 650, mai Știu. O să joci cu abonații? Da. Păi și asta cu ce, măi? Cu bunica? Da, e cu tactul. Ia, e Da, rebelion. bine. 9 persoane pe live. 2 dislike-uri. Al treilea e al meu. Nu e adevărat. Sper că glumești. Ok. Lava. Bă! Mie îmi place că mie nu mi șterge. Mă, tu ce spui? A? Bă, te dracu. Dar nu ziceam de tine, mă, ziceam de cine-i Darius, bă, în YouTube ăsta. Unu. Nu știu, mă, tifuie. Eu, tot mă, e vai de capule. Bă, King Striker ăsta, ești bun, să moară bunica. Striker-ăi. Hai că ai editat dacă... Omul e în fața lui și bagă ciuperci. Oh. Asta mă băiatul, îmi place să joace. Da, mă, lasă-l în pace să joace, nu mai e haterii. Da, adevărat! Păi dau sfaturi, învăț oamenii Fortnite. O că și știi tu mult. Vorbește cel mai slab din România. Bine. Scare ăsta. Să slab. Scare, mă, nu scher.
Bă, dar cine e mai bun, băi, Matei sau Scher? Care e mai bun? Tifue. Botez 5 euro pe Matei. Îl glumesc pe Scher, scuze. Eu cu Matei suntem la pachet, nu știu cum să zic. Păi și care e mai bun? Sunteți la pachet? Suntem la pachet. Slugi. Adică Noi facem echipa bună. Doi slabi? Noi facem echipa bună. Ah, ok. Am zis că dacă luăm plus 300 euro la finală, la World Cup-ul ăsta, mă duc la Antol cu el, că stă în Cluj. Dar nu vă duceți la Neversea. Nu. Că nu vedeți. Te-ai prins? Uite, Darius, bă, în YouTube el se duce push, are 8 HP. Darius, bă, îl omoară 22. Ești bun! Să moară... Și Darius, bă, un IT a murit și mai este Dragoș. Jucăm, mă. Stai, mă, că mai sunt 2 oameni aici, 3 oameni. Da, sau bă, oameni. de ce nu facem endgame dacă sunt așa mulți? Nu știu, băiatul. Da, chiar mă, faceți endgame, bă. Hai mă, faceți un endgame, că sunteți mulți. Votați unul din voi endgame. Că așa Pentru până ce? Că- luptăm. Până așa până luptăm nea jumătate de oră. Oricum suntem mergem, 10 sau ceva de genul, nu Și- știu 12. Ăsta nu este La endgame, Neversea măcar să la luăm endgame. boabe. Mergem la Neversea. Și ia ca toți vlogării. Nu mai știi cum facem, mergem toți în aceeași locație și ne batem. Băi, ești nebun, așa spui tu? Matei, ești gata? Contest? Ai Practice? zis? Da, Contest practice? Cu striker mă bat pe toți. da. Bă, George, mă auzi acum că mi-a schimbat microfonul, mă auzi? Costel. Ce ai zis? Nu mi-l sugi? Te speli? Bine, Lasă-l, bă, în pace, bă, lasă-l în pace, că e prietenul meu. Da, ai zis că a zis Nu că te lua se de spală. prietenii mei, bă, nu te lua de prietenii mei, bă. E prietenul meu. George, mă auzi? Nu. Tu? Sugi. Bă, dar nu va merge la niciunul. Dacă încerc eu odată, cred că vă sparg pe Bă, toți. Dragoș, chiu ăsta, ia bășinile alea de acolo și... Bă, și... Drag, ăsta, George, mă auzi? Nu? Ia, dar a murit Dragoș ăsta, a murit, gata, e mort. Ciocolată, Ken ciocolată. Cine e Ken ciocolată? King Striker aici, puțin se bate. Gata, mă Ah. auzi? Ken striker e bun să moare Giastana. Mai bun ca tine, de-l sugi? Nu. Vă rup pe striker pe toți, e? Da, bă, uite-l cum construiește, băi, nebun omul. Nebună? E nebună? Băi, e nebun. Bă, Ia câți auzi, bani mama. ai? Bă, care votează pe striker că o să câștige și următorul meci să zică eu. Mi-l sugeți? Bă, eu zic să... Care mi-l suge? Ah, fuck. Să votați endgame. Hai, da, fă. La ce joci? La Fortnite. La customuri. Hai, bă, hotați endgame, vă Este rog eu. controller. Eu sunt striker. Băgați în game, bă. Hai, mă, hotați un endgame. Bravo. Da, băi, tiri bombă. Tiri bomba? Ai același cod tot solo, Da, hai sunt. bă, repede. Tot solo? Băgăm squad-ul, ești nebun. Ah, da, bă, două. Aroa! Vino ca să-i batem pe ăștia. Bagi 2 contest, ha. Hai, Dofil. Codul. Care codul? THH135. Deci, cum ai zis, ai 2... Cum ai zis? THH135. THH1... 35? Nu. Da, care? Aroa! Ăla e, mă, ăla e. Aroa! 35. Eu skin ciocolată. Păi de ce ai numele Ken? M-au auzit, mă? Bagă skin-ul ăsta, să fim așa, la stai. Caterin, că l-aș tot. Aroa! A, așa, au intrat în fapte, bun. Cu pickaxe-ului, cu pickaxe-ului. Nu, Hai cu, că mă duc mai jos cu Aroa cu ca să microfonul. vă batem, pa! Bine, frate. Bă, m-auziți, mă? Mă sugeți? Nu. Ăla a plecat și n-a zis unde ne batem. Bă, dar tu mă auzi pe mine? Ai IQ. Bă, Georgel, mută-l pe Georgel, cineva să mută pe Georgel aici. Bă, Georgele. Georgel. Hai să joci Georgel. arena. Aoleu, uitai. Stai aici ca să ne spui unde dăm contestul. Ah, ok, scuze. Bă, George, mă auzi? Bă, jucăm arena. Mati Pop send a friend request. Ok, dăm. Bă, Georgele, jucăm normal, mă. Georgele, jucăm două normal. Înțelegi? Nu. Te speli? Nu? Bun. Oh, mă, bă, Mati! Știi că Scher are 700 de puncte la arena? Da, 700. Matei, tu câte ai?
600. 600. Mhm. Bă, dar nu mai minți oamenii, bă. 612, bă, sau câte ai? Așa, are 612. Bă, tu mi-l suci? Pe românește tu mi-l suci? Ai eu. N-ai? Ia, gata, bă. Ia Da că și nu vă știu data ready, dă Friend rebelion. request. Mati Pop. Cum dau probe pentru echipă? Cine-i pe tribom? Oricare vrea în echipă vorbește cu Kim prostel ăsta. Îmi dau probe Nu pentru trebuie să vorbesc, că echipă. vreau eu să intru în echipă. În echipa Ken. Hai că Kin. vrei să intri în echipa Ken. Hai, Hai că nu În vreau să... Kin, bă, nu în Ken. Te plătesc pe lună numai să În intri. Kin. Ce? Te plătesc pe lună să intri în timp. Bine. Bă, ești pro, Georgele, ies și eu și mă bași pe mine pe o lună. Nu, dar cu tine ce să fac pe lună? Câte salariu? Salariu? 15 euro. Bine, intră. Da, Intră. zis că veniți la pachet, deci. Păi, pachet. Adică intri și Matei. cine Matei nu o să fie activ. Matei nu o să fie activ. Matei intră acolo doar ca să fie. E, 30. 100. Hai bă la baie. Mă duc să mă fac bani și vi dau. Mai așteaptă 5 minute, nu mai gata, mă gata, mai așteaptă un minut și gata. Așa ce arena. O băgăm normal, după băgăm un mici arena și după mă bag la, cred că mă bag la 5M. E destul unul. Dă ready odată. Da, frate. Nu te aștept. Bă, Matei, taci din gură. Ține-mă. Taci, Matei, din gură. Bă, Mati, mă auzi? Câți ani ai, bă, Mati? Start. Stai că mă... Ține-i, Matei. Bă, care știe chineză de aici, mă? Ia, gata, bă. Tac. Ai un hasiona neun David Heo. Ce, mă? Bă, schier, deci intri dacă îi plătesc? Da, frate. Ai un hasiona neun David Heo. Da, intru. Cât vrei? Cât oferi? Pe cât vrei? 30. A, că 30? Hai că ai 30 așa dacă e. Da, nu dau atâta. Hai că ai. Bine că n-ai. Bă, îți dau 10 euro, acum fără glumă. Chiar îți dau. 10 euro pe lună? Trimit, prima dată dă-i și după aia. Da, bine. 10 euro pe lună ai zis? Mi-l suci? Nu, cum mi cu doar. 10 euro pe lună ai zis? Da. Ok. Chiar vrei? Start, mai știi 2 minute. Mor tu? Băi, Rebelion, care-i codul? Sau ai băgat? THH un 35. Intru mă pe 10 euro, ești nebun la cap. Un Băi, pe 35? bune? Da, frate. Prima dată dai banii și după aia. Bine, ți dau mâine. Băi, ce Ce zici că mâine te dau mâine, mă, ba... Ți dau acum. Păi ții, ce mode? 2 sau ce? 2. Solo. Solo film. Dăm start, mă? Păi și cu ce te ajută dacă intru eu în clan? Chiar cu ce ne ajută? Cu ce te ajută? Că ești tu bun. Mo. Păi... Ok. Georgele, cu jos cu mine. Avem ori cu rât în ăla. Dă-mă start odată. A, cu râtănă dați? Mi-l suci? Vă Bun. bat, bă, vă bate, stai. Nu, râtănă vă bate, vă bate, bă. Da, știu Vă că bate ne râtână la cur. E pe acolo, Te bate e... tactul cu cureaua, așa, E vă bate. Haled, e Bă, la Smith, care râtână se voiam joacă eu să bine. merg să moară Jean, dar m-a luat testerul care a fost de aici și am rămas în Kin. Smooth e Serios? bun. Da, chiar am vrut să intru în E râtână. Sasuke ăla Da, timpul bun. tu îi bați pe toți. Mă, Indianul bun. Știi de ce am vrut eu să intru în râtână? Mă refer oameni cunoscuți, aici nu cunosc cam pe nimeni, asta e faza. Da, la fel și eu, în râtână cunosc Bă, 7 eu cunosc oameni. din Ken. Știi pe cine cunosc? Pe Georgel ăsta, atât. Și la fel. Am auzit pe el, am auzit de el Dar că se fac juca la un Nice la intru în Customs. echipă, n-ai Am cum auzit să că faci s-a- un am intru, auzit că- oricum e Am auzit imposibil. că s-a calificat Georgel. Că joacă ăștia, Da, m-am calificat lângă Nica. o bagă pe tryhard chiar dacă n-are nimeni chef de Bă, tryhard. dați și vă dată ready, bă. Aveți cu startul ăla, gata mă, dă start, hai. Nu mă schier pe bună. Ah. Bă, frate, mă tai curva. Nu mă dau așa. Ăsta-i Pozavia... Am intrat care e parola. Parola, THH 35 mă, de câte ori să vă zic. Uitați-vă mai sus pe chat. Da, bun, hai pe privat, chiar, hai. Stai să ăla, George l-a ieșit și nu ne-a zis unde... Bă, mutați-l pe George, mutați-l pe George înapoi. Georgele! Stai așa că Măcar îl mut să eu. urgâi, mă, să-i curva. Îl mut eu, îl mut eu. Că să urgâi, mă, să-i curva. Nu merge să-l mut. E grav atunci. Aaaa, îmi scoasă Georgel gradul. Dovner. Georgele! Georgele, dă gradul de Ovner înapoi.
Unde ne batem? Unde ne batem? Băi, suntem 20, băi. Bro, eu sunt cu Uzi în echipă, dă-te! Bă, Uzi, chiar așa? Păi, eu știu. Bă, ești nebun? Baftă. Unde ne batem, unde? Fiecare unde vrea? Fiecare unde vrea, bun. Păi, Unde mergem? Unde mergem, Uzi? Stai așa. Hâți? Hâți. Dacă câștigi într-o echipă, nu știu, bro, că nu e echipa mea. Bă, mai bine mergem aici, mă. Hai aici. Da, mai totul. Că e loot mai bun. Bă, ne batem din ce zonă vrem? A treia. Aha, ok. Dă-mi invite înapoi. O să scot. Am și un pic de sus. Bă, ia se bătură, mă. Cu scare să tragă. Rebelion. Hai, Da. ne batem cum vrem, lasă. Ne batem cum vrem, ia auzi. Nu mai dai codul pe chat deloc. Cum? Nu mai dai codul pe chat la tine, la live. Păi? Păi să intre pe server, că deja unul dă ca Andrei, unul a început să mă omorâ. Bă, care-i ciocolată, bă, l-a bătut pe Matei. Pasă, deci nu mai dai codul pe chat. Numai că ți-am nu e content. Intre pe server, din și pe asta, să dă cod. Bă, ne batem din ce zonă vrem, cică? Am părit. Avem grijă. Am 4 minuri, un slurp și iau un deagle aici dacă vrei. Mamă, ce ești bine joc cu deagle-ul, dar nu-l iau. Am 200 de bomburi. Ia-le tu pe toate, ia-le. Stai că se arunc jos acolo. Că eu mă duc să iau un shotgun. Ia uite, ți le aruncai jos. Cu plăcere. Câte materiale ai în total? Puțin, 200 ceva. Încearcă să-ți faci, mă. Că tu ai cam puține rău de tot. Ai shotgun? Da.
Păi, dar minigunul ăla jucăm și noi cu el sau? Da, nu joc minigun. Hai că joc eu. Îmi place. Câte glonțe ai de minigun? 300. Am 198 eu. Hai că îți dau 200. Nu, îmi dăm eu 50. Așa. Bă, păi tu nu folosești? Nu. Du-te spre zonă, bă. Eu am bilă. Tactical verde la mine. Big la mine dacă vrei. Unde mergem? Unde poți? Spre zonă. Vezi player îmi zici. Bă, eu coboră la când dați să lutezi lemn. E mai bine ia din ăsta de aici, mă. Vino aici, mă. Ai mult lemn și aici. Când asta e mai rău. Până vine măcar zona. A, stai că da, stai că nu e zona, tu nu poți. Hai, bro. M-au înzărat. Eu sunt full lemn, 500 cărămidă și... nu, 500 metal și 60 cărămidă. Am auzit pe ăla. Toate ăștia. Eu sunt. Încearcă să fugi spre zona, bă, tu. Și-ți mai dai eu materiale dacă ai nevoie. Am aerul ăsta, Ne vedem pe acolo, ne vedem unde am. Dacă ai nevoie de materiale îmi zici, că eu am multe, mă. Da. Am 1000 și am. Eu am 1500. 1600 chiar. Nu-i probleme, am discut. Poate la mine. Ai sniper ceva ca să știu dacă ți iau glanțe. Nu, n-am. Am un launchpad. E bine. Am rift, ce să fac, dau rift-ul. Da, așteaptă-mă și pe mine, mă. Am pus aici. Bă, nu luai slurp-ul, mă. Du-te unde în zonă, în zonă. Pa. Tragi unul după mine de pe la din asta. La posesa. Ok.
Oricum e bine că nu lăsai bila. Mai bine așa. Sparge acoperișul. Mamă. Sparge... Nu mai las. Trebuia să sparge acoperișul. Vrei tactică la albastru? Am pierd la mine. Ah, fuck. Lu pump-ul ăla. Bine. Bravo. Hai sus înapoi la noi la casă. Sau dacă nu mergem pe player... Acolo la pod. Atunci hai. Sunt player sau? Da. Hai direct pe ei. Eu mă duc și spamez cu minigunul. Uite-l, stânga aici, stânga. 60. Bro, stau pe răs pe țintă. Mamă, ce paralizat sunt. Ai mine ceva? Medkit ăsta. Vino repede la mine, mă, că am campfire, mă. Eu nu prea joc bine azi, nu știu ce am. Abia că știu să editez. DP. Bine. Luizi, ești paletă cu viața. Eu sunt paletă, bă, nu Wizy. Ne mai auzim rebelion. Amândoi. Deci spamez cu minigunul. Dă be, că e custom, nu? Fac ce vreau în custom. Da. O fi custom, bro, dar spamez cu minigunul așa. Nu mă știu cum facem, mai băgăm un duo. Dar ne batem toți în aceeași zonă. Eu n-am duo. Hai că nu facem. Aro, ești mai bun, joci tu singur șoc, Mate? Mai jucăm unul, hai. Da, revin imediat. Băgăm la două? Tot la două? Găsesc eu pe altcineva. Tot la două, mă? Snakey. Tot la două? Păi, nu știu. Ei, eu dau play. Striker. Ba nu, fă solo. Duo, mă, lasă-l duo. Te cheamă pe tine. Nu băgăm arena, mă, deloc, că nu putem să spectatați. Băgăm un, bă, fii atent, băgăm unul arena, dar ne batem din prima. Schimbă
Bă, codul și nu mai da pe trup, frumos pe Ba chat. da, lasă-l să dea și pe cea de gen, ne batem toți în prima, gen, mergem în paradis. Așa, atunci arena 2, arena 2. Solo, mă. Arena solo, hai. Același cod. Același cod, arena solo. THH 135, revin. O dau pământ. Take my one, I'm begging no one. Băieți, hai facem și noi încă 10 like-uri și strângem și noi 40. Hai, care dă like acolo? Care pe cum faci nu dă like, e nesimțit. Am dat dislike. Aaa, nici chiar așa. Like tot like. Bă, Robinet, de ce minți? Ce robinet, mă? Ce robinet, mă? Parcă aveai 400 de puncte. Care robinet, mă? Tu. Eu, ei. Parcă aveai 400 de puncte. Am avut, da. Păi, în aplicație ai scris că ai 400. Da, Ca mă. 200 de puncte, așa. Am avut, mă. Și am jucat aiurea cu abonații să le fac puncte. Și am scăzut. Dar oricum... Nu se poate vedea high score-ul. Nu, dar nu mă interesează, mă interesează. Păi vezi, Rai, de ce îmi spui atunci dacă nu te interesează? Păi dacă în aplicație ai scris că ai 400. Am avut! Hai, dau start. Gata. Ai avut, bravo. Opa, ai de start? Da. O să fim 7 maxim, vă zic eu. Glumesc, mă. O să fim 10 sau 12. O să fim... 10, 11, 12, nu știu. Una de O să fim... 14. Uite, 11 am fost. Uite, 12, mă. Pe pariu că sunt 12. Da, pariu. Trebuie să mai intre cineva. Nu, pariu. 11, frate. Hai mă, parcă erai șmecher, rebelion. Parcă cei 12. He? Mergem toți în Salti. Salti. Dacă nu vreau, mă duc altundeva, uite. Hai, dăm bani. Nu, mă, toată lumea Salti. Nu, frate, nu vreau. Nu vrei? Nu vreau, ia dăm bani, hai. Îți dau bani. Hai, dăm bani. Vrei? Da, dăm bani. Păi nu pot. Mă dăm un custom după, da. Nu mă, gata, mă bag cu 5M. Dă-l dracu de fel. Bă! E mai mișto ca Fortnite-ul. Știu că e decât, dar este aiurea. Bă, Mati, mergem la Arena 2. Să după ce mănânc. Ai poftă bună. Poftă bună, ce suge acolo? Din prima ne bate, mă? Ai vrea două.
Dar suntem, cred că, doar 3 aici, din 11. Sau... Bă, vinzi contul de Fortnite cu căcatul ăsta de supporter creator? Nu. Îți dau 100 de euro pentru. Hai că dai. Dacă îmi dai 200, ți-l dau. Hai că 200. Hai 300. Nu vrei 300? Hai 400 dacă tot zici. Bine. Eu zic 403. Nu mă, pe bune acum. Îți dau 50 de euro. Sunt începător. Nu mă, îți dau 50 de euro. E full acela, adică să ai tot acces la tot. Ce zic voi? Sau îți dau 20 de euro. Iată ce zbun. Îți dau 20 de euro și mă lași doar să fac custom. Adică îți pun acela. Vrei? Da, eu vreau. Ce vrei mă, că oricum sunt de începător. Vrei, mă? Ce zici? Ce vrei, băi? Nu rage. Nicu, ăla. Ești în Z? Da, e în Z. Fix în Z e. Nu hate Z, ești nebun. Știți mă până hatez. Nu știu pe NHT, ți-i sperat ăla de copil. Vi-l baga și pe confirm. Nu-l băga că îi dau bani imediat dacă îl văd. Cine-i în Hates? Un disperat, handicapat autist. Dacă l-aud, îi dau bani direct. Hai mă, ce ai până hatez, Ștefan? S-o fi jucat el cu instinctii, dar n-au pat. Mersi, bă, Roa, nu mă omor. Eu dacă vine incentia și pe apel îi dau bani instant. Că nu supăr pe terminatul ăla. Parcă nu mă omorai, băi, puță. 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 Bă, n-am chef de Fortnite, mă, de-aia nu joc nici bine, mă. N-am Îi chef. zic lui Simplistul că îi bag 100 de euro în buzunar dacă îmi dă contul lui. Din cur. Îl pupi ăsta, Piru. Care e codul? Codul e THH135. Îl pupi Robinet la produs. Ai auzit, bă, Robine, ce vorbește să-ți facă? Ce vrea ăsta să-ți facă, de fapt? Bă! Cu mine vorbeai? Da, mă. Gergele, ne spărăm. Bă, dar asta e, tu ești fisul lui Kinstar de te activezi așa. Una, două te activezi. Eu, ui. Kinstar mă copiază. O, te copiază, a? Băi, Gergele. Gergele, vezi că eu mă las de echipa ta dacă așa. De ce așa? Păi, tu m-ai luat doar pentru custom key. Nu ți-e rușine. Cine a zis că te lua numai pentru custom? Gergel. O zis acum asta? Profită de custom key-uri. Hai că profit. Eu doar ți-am cerut dacă vrei să mă ajut să facem custom-uri cu echipa și cu oamenii. Dacă nu vrei, aia e. Găsesc pe altcineva. Și tu rămâi în continuare în echipă. Da, chiar. Are dreptate omul, nu? Zic și eu. Stai o leacă. Prima dată când eram tipo, când eram atunci la teste, care era testerul, mă? Cu care am făcut testele? Ce? Cu care am dat testele? Cu Aro ai dat. Cu Aro am dat. Saltă Roa. Bă, cu Aroa vorbeam, mă. Aroa vorbeai? Nu. Aroa! Să nu mai rage, mă, copil. Kinstar, taci! Te trezești din mort? Unde e Kinstar, mă? Păi nu mă mai copia. Nu mai e Kinstar. Păi nu mai vezi. Păi nu mai e pentru că... E aici numai principalii. Da. Suntem tot saltați. Ăsta e Roa? Yes. Că nu înțeleg. Altitan. Bă, dă-mi acces la custom code. Ce? Hai că-ți dau eu, că nici n-are acces să-ți dea acces, mă înțelegi? Nu să-ți termin aici. Uite, mă. Uite pe cineva. Eu sunt Aroa, nu veni, te rog, te rog. Mamă, dacă nu dai snipe în aer, cum mi-a mai făcut unul. Eu îți dădui. Ce pui mei se întâmplă? Nu știu, că oricum eu nu mai am chef de Fortnite. Bă, băieți, care este live acum? Intru pe 5M? Că am să trai de Fortnite, că am acolo, hâți. Cod de THH135. Mă săturai rău de Fortnite, mă, și n-am niciun chef de Fortnite. Adios, n-am chef. N-am niciun chef de Fortnite, bro. Hai. Revin, mă duc să-mi iau.
Da, nu. Da, mai joc. George, mai joc. Ce? Nu mai ai chef de cască, mă. Cum? Nu. Nu mai băgăm, nu mai. Dacă îi face mâine. Nu. Dar de ce mă nu vrei? Facem endgame. Nu știu ce are George. Ce drace? Nimic. Da. Team Fortress 2. George, nu joci? De ce nu vrei? Nu ai chef. Dacă vrei, băgăm în duo. Haide, du-o, na. Acum aștept 5 minute să mănânc. Ceau. Poftă bună. Pa. Se revin imediat. Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your wings fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Black money, let them say amen. I'm just tryna make it clear, boy, Ray Bans. I'm a great man, whoa, straight friend. I play out day night, DJ A-man, room full of boppers. Tell them give me chopper, beat it up, number one, hit the coppers. I'm S-A-G-E, who would like to know? 3545, large me, you through. Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your wings fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Așa, bun.
Mergem aici hâți la bancă. Scoate niște bani. Și mă duc îmi iau pistole. De 2500 cu tot cu cât? 2 dolari parcă? Cât face? E așa. 3000. Hai că prost. Radio Stil România. să ne certăm și apoi să ne împăcăm? De ce vrei să ne amăgim că noi ne iubim? De ce vrei să ne... Păi asta e așa, ce faci? Păi stai acolo. Hai. Treci mașina acum. Treci mașina acum. Hai, treci mașina. De ce? De ce? Ce-am făcut? Dacă mergi pe contrasens cu viteză, ce e bine mea? Păi, eu vreau să te jifuiesc, n-auzi, hai, treci mașina. Păi de ce nu scoți arma ca să mă jifuiești? Te-ai intrat în safe de nici ratat? Am băiat și la pistolul ăla de 3000. Nu e cam 1800, poate fi mai bani. Nu ce la gără stau. Nu spune că aici e casa. Păi, dar mai fost odată ce fu la casa ta. Am sport. Aici spune nu. Bă, da, e lagul. Aici până te chem eu. Ța. Ia uite, îmi dă fug la mașină, ești prost. Hai bă, urâtule, vino ca... Tot e sură, mă.
Aoleu, unde Ia dați-vă la o parte colegii puțin. Păi tu stai aici că nu ești colegul meu. Ai, e sărac, mă, ce să fac eu cu tine, hai încoa. Hai să vezi ce mașină frumoasă ai. Pune de aici, vino chiar aici, vino aici. Hai colegii, faceți felul! A, uite, îți place mașina acum? Banii mei. Frumos arde. Ce s-a întâmplat? Ai avut și mașină? Hopa! Ce s-a întâmplat? Colegii, știți voi? Ei, taci mă, acum pune din genunchi, să văd și eu. Poate mai vezi cu ăla, îmi bate buzunare, că poate îmi termin chiar. Hai, pune din genunchi. Bun. Deci, sărăcie mare, mă, 1000 de dolari acolo. Pistol. Mai pistol cu 250 de gloanțe, păcat de el, că o să mori. N-ai nimic la tine, nu prea am ce să fac cu tine. Aoleu, unul aici. Ești gata să-ți vezi viața? Fii atent că nu merge. Ce bine miroase. Stai, că păi vreau să-i dau una, vreau eu, lăsați-mă. Lăsați. Mamă, miroase a porcușor. Țai de capul meu, mă. Hai să mă joc și un pic cu tine. Colegul, vreau și eu o pelie. Ia dați-o și voi una ca să-l calm în totul ăsta. El zice că merge pe contrasens. Că merge pe contrasens. Păi băiatule, vezi că toată strada... Lasă-mă și pe mine puțin. Hai că... Băi, ești prost cum mă mișcai de acolo. Uite, bro, și 153 de secunde mai aici. Bă, care e pe live, mă, să spună și mie. Că am 3 persoane, dar nu scriu nimic. Aoleu, ce-mi place 5M când e mafia. Las că intri într-o mafie. Ia stăm să vedem în ce mafie mă duc. Mă duc în mafia, stai așa. Yakuza mă duc, mă. Oh, că mafia Yakuza el pe ea 100 în mie.
Bă, dar nici măcar cătușele nu mi le dă durejos, mă. Sau da naiba că mă duc acum, chiar îmi iau pistol pe bune și chiar că îi sparg. Care se ia de mine să luau, mă, naiba, nu mai jafră de acum, că e aici. Mă băieți, dar care e pe live sau sunt zero? Că hâți eu nu prea văd. Lola, apelul. Hai să vedem acum care mai ia pistol și care nu. Acum să vedem care câștigă. Păstrează-ți inima rece ca de gheață. Va fi împotriva ta, vei iubi în viață. Te vei trezi într-o zi și cred că o să te doară. Am vrut doar de playeri. Când dormi ieftine, hai că... Dacă e de mafie, m-am dat naiba. Stai că văd acum. A, e civil, mă. Bună ziua, domnul, domnul! Dacă îl prind eu. Mamă, pe ăla îl iau. Fa! Asta e bine că e la că am pus imagine fix pe ăla, mă. Știi pe unde e de acolo, practic e un hack.
Așa, aș lua autobuzul. Da, le iau și din ăsta. Stai așa că le iau de aici. Domnul, oprește pe dreapta! Domnul! Nu fugi! Stai că postal eu. Până-i fuge autobuzul ăla. Ce mă tot urmărești, mă? Pleacă, mă. Domnul, dar nu vă jefuiesc, vreau doar să vorbim ceva. Ia uite, bro, bă. Mă, chiar vreau să vorbim. A, lasă, drag, până îmi dai tu să vorbim deja, lasă. Uber rapid și, cum se zice, om? Think a little bit about the wealth in your presence. N-ai ce să faci pe serverul ăsta, mă, press play. Abia că văd un player pe toată strada asta. Hai bro, da un player. Uite mă, uite bă ceva în față. Da, pleacă, mă, că nu vreau să... Domnul! Nu fugi, mă! Dai un jaf. Nu dau jafuri eu, mă. Nu... Băiat, sărac. N-am așa. E sărac? M-am pus tabuci și-a luat. De oricum aia nu fuge nici 3 metri. Păi la să duce să-l ia până la alba, hâț. Că mă duc și eu. Ome nou pe server văd. Hai că sfuge mașina. Domnul. Da, domnul, da. Dați un jaf. Nu, dar că acum imediat trebuie să plec și nu... Păi n-ai intrat în oraș? Ești nou în oraș? Da. Bine, domnule. Mă, îl iau pe ăsta când trebuie să plece, na. Nu îl iau, să-mi bea gigel finuț. Bă, n-am ce să fac pe server, Uberon! De unde mai iau, bă, bani? Ia că mă duc la primărie să mă uit ce mai sunt în afară de Uber, mă. Salut, Rudy.
altceva în afară de Uber o mai fi, mă? Și mecanic. Bă, Rudi, ori sună ăștia la mecanic. Sau nu sună? Builder, tipograf, șomer, șofer autobuz, pizza, mașiner, mecanic. Ce să mai aleg dintre mecanic? Curier, mâncare românească, creditor, builder. No, cred că mi-au și șofer de autobuz să moară Jean. Mă, da, să-mi iau mecanic. Ia mă că-mi iau mecanic. Încercăm și mecanicul. Hai să vedem ce facem la mecanic, hâți. Băi, să nu uitați acolo să dați un level, ce nu e 40 de like-uri dacă se poate. Avem cam puține persoane pe live la 5M. Trebuie să începem seria asta ca să fie mai multe. Bun, unde avem mecanicul? Pe aici parcă, nu? Bă, ce-i cu lagul ăsta, mă? Ai Euro Truck Simulator 2, da. Am și multiplayer-ul, am și single player-ul. Dacă 51 și eu vreau... Iar n-am bani. Atunci mai 5 și când merge. Perfect. Mai rămân și eu cu 200 măcar. Și crezi că nu ar prinde bine dacă îi face și cu ETS live-uri? Bă, o să fac și cu ETS, da. Să facem convoiuri, da, bă, mișto. N-am ce să mai zic, le iau și eu din publicitate, din ce mai găsesc și eu pe acolo, la reclame hâți. Omul face curse, bă, că e sărac, mă duc, bă, să-i dau. De unde scot bani? Mă duc pe unde e el, mă, și dau. Că săracul... Stai, mă, dar n-am de la de bani. De unde au și bani? De aici e. Oare îl mai prind eu? Hai că dacă așteaptă la roșu îl prind. Îi scot 20.000 și dau și le. Că și eu am fost fără bani. Tu știi cum e. Aha, unde o fi fugit?
Cum că nu fugea așa departe cu ăla, mă? Unde o fi plecat, mă? În fine, hai mă, mecanicul. Voi să zic avariată, nu stricată. E bun. Că la mecanic nu prea să dau apeluri aia. La Uber măcar să mai dau. Chiar dacă nu dau pe tot. Iar mă ia, bă, dă-o mă ăla, e sărac. Au luat bani la mine să mărăși, halales. Dă-te cam bani la mine, mă, și-a mulți aici. Plecați, bă, și voi, mă. Ia-te mea, mă, să bag bani. Că nu mai găsesc eu, bă, la băjefuiesc ăștia până nu găsesc eu. Hai, bag 20.000 și 20.000 dacă îl găsesc. Dacă nu, să-mi fure banii, hoți. Câți? Că după ce intru eu în mafia, mai fură unul bani. Iar dau de ăștia, mă. Bă, dar doar ăștia sunt prin tot orașul. Și când vreau să dau de la cu autobuzul, nu dau, mă. Uite-le cu mare elicopter, hâți.
bă, elicopterul ăla? Nu știu unde e. E o mare... Aoleu, ce mașină hâți și-au tras. What? Nu știm 5M. Nu înțeleg de ok. Mare banvă. Și-au tras. Ăștia-s polițiști, mă? Eugen CS. Bă, veniți mă peste mine, bă. Fați un chat, adică hâți, că n-am chef. Ia mai, ce găsim aici? The Lost MK. A, pe fut, îl testez, nu, bro, nu, că e bug, cred. Hai, te rog eu, nu spune că e bug. Te rog eu, nu spune că e bug. Păi așa le pot da fake. Am fost acceptați, văzuși? Da, mă, văzui, dar n-am chef să învăț să le ahâți, fac poze și gata. Bro, e bug. Chem admin. Buzunarul meu vorbește orice. Acum o donație de la Rugi, m-a spart. Mersi, bă, Rudi, mult. Mersi, Rudy. By the way, stai că am lag în tot PC-ul acum, nu mă mai bag în 5M. De la Donation. Nu s-a pus emoji-ul. Ai. Mersi mult pentru donație, chiar apreciez. Și eu ce fac acum? Aici. Hai că mă băgă gata. Nu sunt admin pe server sau sal?
suport. Bă, mai e careva pe live sau sal? Mă bagă și pe mine sau sal? Minecraft? Tu ești? Bă, ești nebun. Ce trebuie stau? Mamă, Răzvane, te-ai dus, dracu, te mai prinde bine. Te mai văd eu pe platou. Bine, Răzvane. Te deci tu Minecraft-ul lor. Uite, mi-a dat creșcoaie! M-a spăr jocul. Gata, mi s-a burit PC-ul. Mamă, îmi intră în crash-uri, îmi intră în toate file-urile posibile de la ăla. Uite, intră pe Fortnite. Nu pe Fortnite, mă, că nu mai închep de Fortnite. M-am plictisit de tot jocul ăla. Gun 5M roleplay, hâți. Mi s-a burit. Ce să faci? Credeam că intrasem în Minecraft la un moment dat, da. În sfârșit. Eu, ce tu, Gabi? Iarăși, mă! Iar mă bag în Minecraft hâți. Așa e paisadic. Că sunt mulți copii retardați acolo. Încă în gradul de reporter. Am avut SWAT, am avut admin pe serverul lor acolo. Pe Zentrix. Da, numai că am avut admin și SWAT când nu era popular serverul, de mult, când abia se făcuse. Când erau doar 12 playeri pe tot serverul total. Și după am plecat la mare, am zis că mă las de tot server, m-am lăsat și de 5M, m-am apucat de Fortnite. Și după a început lecturatul și toți youtuberii să-l promoveze și s-au făcut player pe server. Și acum sunt mai mulți copii decât roleplayeri. Vine ea, te jefuiesc din ăla zi. Din showroom, ești nebun, îți cumperi mașină, vine aia, te jefuiesc. Dar ce dracu e de la 5M așa, mă? Multi. Bă.
Bă, Rudi, ție ți-a dat vreodată așa ceva? E. Tu-ți fai VM-ul de gât. Ce, ăla nu știu, bro, intru și eu în server de 5M și îmi dă mare hâț. Să mă joc mare joc. Care n-are nicio treabă cu 5M-ul. Uite-te și tu, ce pișat e ăsta. Așa morții, mătii. Dacă trebuie să intru pe alt server, probabil. Că dacă intru direct iar pe ăla, iar îmi dă creșul. Ui, îmi dă un Minecraft să mă joc. Minecraft fără zi. Ia mă că intru și pe Zentrix, să văd dacă mai am bani, că mi se pare că i-am dat. Pe toți i-am dat. Aici intru câți? Știu că am dat mulți bani pe Zentrix, am avut milioane. 100 și de milioane am avut. Am avut bine aici. Oaie, nu mai pot de jocul ăsta tâmpit. În sfârșit un loading screen. Nu miliarde că nu face. T-shirt, na. Asta da. Altceva n-am Din partea lui Remus, inimă de leu de la Moinești, dedică această melodie pentru un prieten vechi. Un mesaj frumos, mereu ești cu un pas în urma mea. Bagă furcanii cu metre! Manevră spăitor. Oh, manevră spăitorul, brother. Asta îl cunosc de mult, mă. Ia stai, mai sunt de ăla. Stai așa hâți. Bro, am 5.490.000 ai. Să nu spui că au dat wipe. Nu. A dat wipe la server, bă. Deci de nu mai aveam eu mașinile pe care trebuia să le am. Putu-te-n. Coaie și... Ce ai de sunt acum? 2321. Era mai de 120, mă. Și nu mai am nicio mașină. Și am așa, mă, tăi. Coaie, nu trebuia să dea. Mai încheia mașina Mercedes blană bombă pentru... Păi da, unde e? Am dat proștie wipe, mă. Bă, Marmenia, nu te mai râde, bă, pe bune. Aveam și eu ID 100 și eu mă dădeam și eu mare, că erau vreo... Cât? Erau... 17.000 de ID-uri, mi se pare, sau 14.000 de ID-uri. Și eu eram ID 100. Îți dai și tu seama, acum sunt ID 2000 și... 2000... 3295, ești nebun. Ia uite-te, Rafaele, ce făcui aici? Eu am zis că nu mai copii retardați pe serverul ăsta, nu mă crește. Uite-și pe ăsta. Bă, mergi, băi! M-am aruncat aici pe...
Să mă, că îmi cumpăr mașina mai șmecheră decât tata de 100 de ori. Hai, dă-o jos că nu mai chite. Deci tu cum arăți că sunt copilul meu, ne? Unde au băgat mă aia? Aici. Mașini. Mașini Coins, mașini 2019, Audi. Că le văd dacă e. Coaie, mă dă du jos din mașină când trebuie. Futu-te în gât. E joc prost. Bag un BMW, hai că bag dacă e. 500 de mii asta cât e? Mai am 3, ia urât asta. Bag un Ferrari. Am 4 milioane, bro. Am 4 milioane. Păi mă duc eu o Dacia, ești nebun? Golf, ce este? Cum arată Golful pe joc? $3.000, dubă pentru jaf. Sparge asta. Eu când vă zic că tot la Golf mă duce, dar nu vrea. Costă mult ăștia, mă. Și am 4 milioane. Mercedes-Benz, ceva mai puțin. Încă, da. Mașini votate. Aha. Mă duc eu o Dacia. 700.000 Dacia ai. 700.000 o Dacia, bă! 100... Aha. Și-mi place că nicio Dacia nu se vede, mă, nicio Dacia hâț. Bă, da. Îmi iau un Audi, mă. What? Și parcă nu era o hacker pe server, parcă nu era serverul distrus, că s-aude și că e nehâț. Băieți? Am eu o problemă sau mașina asta fuge prea repede? Ia mă, la drift e bună. Nu am că e bună, mă. Cred că de asta, pe asta mi iau. Să zici, și tu bagă 90 din prima, din a doua bagă 180 și din a treia bagă 240, e nebun? Hai, alta. Deci pe aia o iau, da? Hai că hăți texturi. Mașini, Audi. Să mă duc la garaj, mai e garaj în fața aici? Nu mai e, că l-au scos pe ăla.
Bă, când eram eu pe serverul ăsta, nu... Bă, noi tot pe crowd jucam. Nu vreți să cumpărați mașina asta? Nu, doamnă, nu. Nu, doamnă, nu. Nu e nevoie. Domnul, hai că vă dau reducere, domnule. Pe gratis, domnul, da. Aolo, veni curva satului. Bă, pleacă, bă, că nu vreau. Stai că vorbesc cu ea acolo, hăți. Am doar un RS6. Gata, deja 15 per secundă scosei tu, mi fuge ăsta aici că e hâț. Bă. Am uitat de bug-ul ăsta cu aia. Am uitat de semnul ăsta de aici când vorbeam cu Cosmina și a zis că n-are ce să-i facă. Păi mereu când îi alergam pe aia știu că... Da, și așa se numește ăsta server, by the way. De-aia îmi place mie serverul ăsta. Am nevoie de medic. Am nevoie de mecanic. Parcă vezi că vine mecanicul și nu mai vine ambulanța. Asta e că ambulanța e pe drum. Hai mecanicul, hai, că știu că puteți. Hai mecanicul. Telefon, servicii, mecanic. Am nevoie urgent de un câț gen. Practic aici dacă nu ești la spawn, dacă nu ești la showroom, te-ai dat dracu. Dacă ești de mașină, ești mort. Te moară la cu pampul de la 400 de metri. Foarte bun. Auzi ce, bă, ești nebun. Bă, dar mai ține la mă, convrat. Coaie, uite, ăsta e Zentrix-ul, bro. Ăsta e Zentrix-ul, că nici ambulanța nu mai vine și spune că vine. Mă, ce la să trag. M-a spart. Păi și ambulanța unde e, mă? Telefon, servicii, medic. Am nevoie urgent de un medic. Coaie. Până vine ambulanța, așa e și în România. Până vine ambulanța în România, moare omul, mă. Bă, moare omul. Ambulanța. Oh, bună ziua, bună ziua. 208. Cine mă 208 este? Player list. Open and close. 208 Raul. Nu cunosc. 1032 care e? Bună ziua, domnule. Cămătaru. Nu cunosc. Hai să nu mă dai pe jos. Hai că lag. Oh, că deja o spar și pe asta. Hai că-mi iasă din garaj. Înțeleg de ce nu vă pe nimeni cu R6.
Hai mă, ieși. Haide, mă! Cât mai aștept? Dă-te! Hai, claxona, vrei amen? Nu, domnul, dar stau la el până... Că vreau și eu să-mi scot mașina. Ha? Ce ai ceva? Domnul cu neoane și cu geamul Mooo, cu l-a luat! Să le schimbați, că data viitoare vă dau amen. Acum. L-a luat! Stai că mă ia asta pe mine, dacă vine pe mine mă ia. Eu uite, uite cum să fac curbele, mă. Aia, ha. Bă, de fugi. Da, de curbe nu mai face, ia uite-le. Ține apăsat dreapta nu mai face, dar face după când țin stânga, doamne. Are problema cu roata din stânga asta. E ocupat? No! Parcă vă că ia să fundinea și gata, nu mai merge. Așa e pe Zentrix. Bă, mi se sub capota. Închide capota, dar nu mai am. Uite server, bă, uite server de 5M. Uite-l, mă. Ce aveți? Aveți ceva acolo? Mă, dar are niște frâne. Uite aici. N-am pus o frână. Oh my god. Nu mai suport serverul ăsta deloc. Uite, n-am mă că juca și Zentrix, na. Ăsta nu avea el tot ce are serverul ăla, bă, dar n-are copiii ăia distruși, măcar pe aia nu-i are. O mai e careva pe live sau sal? Că mie îmi scrie 4 persoane, dar dacă nu vorbește nimeni, câți? În sfârșit, mă, thumbnail ca lumea, mă, așa zicem și eu. Te-ai alarmat când ai văzut că mi-au trimis medalia. Sunt ca peștele în apă pe scenă pirania. Am pariat că pot să fac din cartier curte regală și din limbajul stratal să fac limbă națională. Bă, sper să luăm amândoi cu ei că rupem în orașul în două. Da, chiar că. Iar mecanic salarii 900. 900, păi mă bag înapoi pe Uber. Ok, baftă, Rudi. Avem toate armele, mașini, salariul all inclusiv.
Da, bă, mai ales salariu avem, bă, avem. King Kong Kong. Păi, bă, și eu ce fac? Păi, bă! Sunt urcat la mama naiba. Poate un admin să dea tâp... Că mă rezolvă ăștia, încă aici a dat comunitate. Mersi mult, mersi mult. Asta da comunitate, bă, asta nu e, mă, ci Zentrix. Bă, Zentrix o fi, mă, Cosminos și cine mai fi acolo buni. Așa și respectă, da? Degeaba, mă, dacă ai atâția player, n-ai ce să faci cu ei. Mai bine ai și tu, uite, 20 maxim, 30, că și dacă ai mulți, te saturi de ei. Da, îmi iau jobul de Uber înapoi. Altă mașină. Hai, te rog eu frumos. Deci te rog eu frumos. Am primit un giftbox. Te rog eu frumos să nu mai fie bug. Deci te rog frumos să-mi dea bani, te rog. Coaie, nu-mi dă un ban. Bro, 8 am deschis și 7. Băi, 8 am deschis și în 7 nu mi-a dat un ban, mă. Bă, în 7 din 8, mă, nu mi-a dat un ban. Și într-una mi-a dat și mie 50 și ceva de mii, atât. Să-mi trag palmele. Băi, da, ce joc hâț. Uber în oraș, la dispoziția DS. Sau cum și eu telefonul ăsta, hâț. Nu mai băieți, închid și eu live-ul aia. Cred că am ajuns, eu cred că ajung până la 9, jucăm, da? Bă, eu joc de la 7, om. Eu la 7 dau testele cu aia, la 7-8 încolo, da? Eu zic dacă intru, dacă nu intru, caut la alta, fraiere. Dacă nu intrăm la asta, băgăm la alta. Dar măcar să intrăm amândoi, dacă o înțelegi. În fine, hai că ne auzim. 35 de like-uri, 2 persoane pe live la 5M și 10 la Fortnite. E decent, să zic așa. Hai, vreau să baftă. Mario, dacă îmi dai un mesaj pe Messenger, dacă vrei să mai vorbim sau să îmi zici ceva, nu știu.